Respirați pentru la un vlog asiatic. Îmi somn, dar mergem la școală. Fără să cum mă văd când mă văd. Vom mai merge la școală, de stație. Deja. Să vreau să fac introducerea și revenim. Probabil să fim ceva mic la școală. Și vedem după. Deci, ne vedem la școală. Asta nu știu, facem eu mâncare, poate nu știu că deja, dar ne vedem azi, oricum. Am revenit pe vlog, a trecut ceva timp de n-am mai filmat ceva, am venit la școală, am venit de la școală, am venit acum câteva ore chiar. Iar acum vreau să mai fac, știți din cartea în care am făcut ieri, vreau să mai fac încă o dată din ea. Vreau să mai fac o dată din cartea în care am făcut ieri, pentru că, de ce nu, chiar nu mai făcusem de ceva timp și vreau să mă reapuc să fac. Am mai stat și pe laptop, am mai făcut și ceva pe laptop, deci da. Și acum vreau să fac aici. Ok, dar de fapt astea le-am făcut deja, dăm pagina. Și astea le-am făcut, uite aici n-am făcut, ba da, am făcut. Câte am făcut, toată fac. Înseamnă că am trecut la capitolul 2, 3, nu știu. Uite, hai să la pagina asta, pentru că aici încă nu făcusem. Deci da, chiar îmi place foarte mult să fac aceste întrebări, mi se par foarte interesante. Deci haideți să vedem. Nu cred că e asta, așa că hai să vedem. Eu cred că e răspunsul A. Vedem, chiar sunt curioasă să văd ce fac, câte întrebări fac bine. Așa. Da. Eu cred că e ce. Fac și revenim după ce fac toate întrebările. Ca să vedem câte am făcut corecte și câte nu. Până acum am făcut doar 5 răspunsuri corecte. Nu chiar ok, dar ok. Nu ok, dar ok, în fine. Acum voi mai face asta, ultima pagină de la capitolul 1 și după să trecem la capitolul 2. Vreau să fac câteva pagini de capitolul 2, iar după o să fac sport, asta chiar trebuie să fac sport. Și după probabil o să postez vlogul. Știu, foarte scurt vlogul ăsta, dar efectiv nu am ce să fac pentru că am venit la școală, m-am uitat pe laptop, după mai am puțin treabă pe laptop și vreau să fac și după o să închid vlogul. Da, hai să continuăm. Gata, după cum ați văzut, am făcut sport. Iar acum vreau să mă uit pe telefon la ceva, să termin un videoclip. Și după vreau să
Fac ceva pe calculator, pe Word. Word, ok? Pe Word. Deci, da. Dar acum vreau să termin totuși clipul de pe TikTok. Un daily vlog. Și după vreau să continui cu... Vreau să fac pe calculator ce am de făcut. Deci, da. Revenim cu ce vreau să fac pe calculator. Cam asta a fost vlogul de azi. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe și ne vedem la vlogul de mâine. Nu știu o să fie mâine, dar vedem. Like și ne vedem la vlogul de mâine.